etaj vă așteptăm cu o gamă variată de cărucioare, premergătoare, pătuțuri, triciclete, jucării de pluș și articole party. Am păstrat aceleași prețuri mici la scutecele Pampers și Happy, iar pentru botezul bebelușului tău găsești hăinuțe la prețuri pentru toate buzunarele. Ioana, supermarketul copiilor, te așteaptă cu oferta săptămânii. Role reglabile pentru copii, diverse culori și mărimi la numai 99 de lei și 90 de bani. Ioana, mereu cu gândul la copilul tău. La știri, postul de televiziune Actualitatea TV anunță că începând cu ora 14, buletinele de știri în care cetățenii vor fi informați despre cum decurge procesul de votare va fi din oră în oră. De asemenea, începând cu 20:30, Marius Parteni și Răzvan Grecu vă așteaptă în direct la emisiunea În Obiectiv, acolo unde la ora 21 vor intra declarațiile principalilor candidați la primărie. 33,7% prezența la vot în acest moment. În municipiul Pașcani, din cele 27.805 persoane care au dreptul de vot astăzi, aproximativ 8.940 de persoane au participat la vot. În suburbia Gâștești, la cele două secții de votare, la ora 18, 976 de persoane au votat din cele 2518 de pe liste. În suburbia Sodomen, 328 de cetățeni au votat din cele 999 cu drept de vot. În suburbia Boșteni, aproximativ 476 de cetățeni au mers și au votat din cele 1218 locuri. În suburbia Lunca, 983 de persoane au votat din cele 2174. În suburbia Blăgești, 424 de persoane au votat din cele 1200 de persoane. Prezența la vot în acest moment este de 33,77%. La Târgu Frumos, la orele 18, 4.069 de persoane votaseră din totalul de 11.804 târgoveți cu drept de vot. Cei mai mulți votanți au mers la secția de votare din Cinta Case de Cultură Garabet Ibrăileanu și la Liceul Teoretic Ion Neculce. Candidatul PSD pentru primăria Pașcani, Dumitru Pantazi, a mers la vot în jurul orelor 12 la secția organizată în școala gimnazială Lunca Pașcani. Acesta a declarat că a votat pentru continuarea investițiilor și pentru o administrație transparentă. Am votat astăzi pentru continuarea investițiilor în municipiul Pașcani, pentru o administrație transparentă, eficientă și în slujba cetățeanului, pentru normalitate și prosperitate în municipiul nostru. Sper ca votul cetățenilor de astăzi să fie acela al continuității, al faptelor și nu a promisiunilor fără acoperire. Candidatul PNL la funcția de primar al municipiului a votat în jurul orei 10:30 la secția amenajată în incinta liceului Miron Costin. La ieșirea de la urne, el anunța că își dorește un viitor mai bun. Pintiliei a îndemnat pe cetățenii municipiului să participe la vot, să se implice în alegerea viitorului primar și Consiliului Local. Am votat pentru un viitor mai bun al orașului nostru, pentru un oraș curat, civilizat, ordonat, cum își doresc pășcănenii. Ce așteptări aveți la ziua de astăzi? Îmi doresc un rezultat bun, nu doar pentru mine, pentru toată comunitatea noastră. Sper că pășcănenii să înțeleagă că astăzi este o zi importantă, că astăzi se poate hotărî destinul orașului nostru și că la Pașcani este momentul să se schimbe
mentalitățile, în primul rând. Este un singur tur, este o singură șansă și invit pe toți să fie prezenți la vot, să-și hotărească destinul. Gelu Costăchescu, candidatul UNPR, a declarat că a votat pentru o altfel de administrație. Candidatul UNPR la funcție de primar a mers la vot în jurul orei 11:30 la secția de votare amenajată în incinta Liceului Tehnologic Mihai Busuioc. El și-a exprimat părerea că municipiul trebuie să se schimbe din temelii. Astăzi noi am venit la vot cu gândul de a schimba ceva în municipiul Pașcani, de a face ceva pentru semenii noștri, de a îmbunătăți nivelul de trai, pentru transparență în toată administrația municipiului Pașcani, pentru o viață mai bună, pentru tineri, pentru pensionari și pentru noi toți. În așa fel încât, începând de mâine, să avem o altfel de administrație, un altfel de primar, un altfel de consiliu care să facă în așa fel încât dorințele noastre ale pașcanenilor să fie realizate. Candidatul PSRO la primăria municipiului Pașcani a mers să voteze la secția de votare amenajată în incinta școlii gimnaziale din suburbia Gâștești. Acesta a precizat că a votat pentru un trai mai bun, pentru viitorul nostru, pentru adevărata democrație. Am votat pentru un trai mai bun, pentru transparență, pentru pășcăneni, pentru viitorul nostru, pentru adevărata democrație. Să sperăm că acest vot va fi în favoarea cetățenilor. Le transmit cetățenilor din municipiul Pașcani și cei de suburbie să-și exprime dreptul de vot și să iasă la vot. Vicepreședintele ANRSC, Bogdan Alexa, a mers astăzi la vot în jurul orei 14:30 la secția de votare amenajată în incinta Colegiului Național Mihail Sadoveanu. El își dorește modernizarea în municipiu, astfel încât să ne putem mândri cu un oraș de talie europeană. Astăzi este o zi importantă în viața comunității locale. Este o sărbătoare a democrației locale. Este ziua în care ne alegem primarul municipiului și viitorul Consiliul Local și implicit Consiliul Județean. Am votat din inimă pentru Pașcani, am votat pentru un Pașcan prosper, am votat pentru viitorul acestui municipiu, în așa fel încât să se modernizeze în timp, ca ulterior să devină un municipiul european. Deși reprezintă doar un sfert din alegătorii de pe raza municipiului, cetățenii din suburbii dau dovadă de mai multă conștiință civică și s-au prezentat la urne într-un procent mai mare. Dacă în orașul Pașcani, potrivit statisticilor BEC, prezența la vot la ora 16 era de aproximativ 27%, în Lunca ieșiseră deja 35% dintre alegători. La aceeași oră, la Boșteni ieșiseră 29% dintre alegători, la Gâștești 27,6%, la Blăgești și Sodomeni aproximativ 25%. La fel ca în zona orașului. La alegerile din 2012, prezența medie în municipiu a fost puțin sub 50%, în timp ce la cele două secții de votare din Lunca s-au prezentat aproximativ 65% din cei de pe listă. Gâștești și Lunca sunt cele mai mari suburbii ale municipiului, cu peste 2000 de alegători înregistrați în fiecare dintre ele. În total, în suburbii votează 8109 persoane, iar în oraș 27805. PSD și PNL au formulat câte o plângere la biroul electoral local. Socialdemocrații au reclamat că lumea în Gâștești este transportată la vot cu mașina de către reprezentanții liberalilor. De partea cealaltă, PNL a reclamat că reprezentanții PSD stau în fața secțiilor de votare și le transmit alegătorilor că dacă nu votează cu candidatul lor, își vor pierde ajutoarele sociale. Președinta Biroului Electoral Central al Circumscripției Pașcan a explicat că cele două sesizări au fost direcționate către Poliția Municipală pentru a fi investigate, deoarece acestea nu sunt de competența instituției pe care o conduce, ele fiind fapte ce pot fi sancționate contravențional. Programele noastre cuprind circuite interne și externe care îți dau ocazia să vizitezi orașe istorice, muzee, castele, splendori arhitecturale, catedrale și peisaje superbe.
Răsfoind ofertele noastre, vei descoperi că nu suntem o simplă agenție de turism, ci adevăratul prieten care se străduiește să găsească pentru tine cele mai bune soluții. Îți putem oferi cele mai plăcute amintiri și cele mai dragi nostalgii. Vino la noi cu visul tău și ți-l vom transforma în realitate. Autotranscom, cel mai nou service auto din Pașcani, te așteaptă cu cele mai noi echipamente de înaltă precizie și performanță. Nou la Autotranscom Pașcani, atelier de vopsitorie și tinichigerie auto, redresări caroserii, îndreptări și înlocuiri elemente caroserie, schimbări de parbrize și lunete, operații de întreținere, vopsire parțială sau totală cu vopsea normală, metalizată sau perlată. Autotranscom Pașcani a deschis centrul zonal de daune, consiliere gratuită